Cocoșii care cântă prea devreme vor fi primii în oală. Când munca unui tată este încheiată, rezultatul este un fiu bine pregătit. Numai cel care rătăcește găsește noi căi. Așa cum cântă cei bătrâni, la fel ciripesc și cei tineri. Persoana care își recunoaște greșelile este pe drumul spre înțelepciune. Ceea ce este spus neclar este gândit neclar. Cine nu se uită înainte este lăsat în urmă. Recunoștința este cea mai mică dintre virtuți. Lipsa de recunoștință este cea mai mare dintre vicii. Politețea nu costă nimic, dar dă mult. Cel care nu acționează când poate, nu va acționa când va vrea. Cine se uită numai la față, nu vede inima. Drept în față este cel mai scurt drum, dar nu întotdeauna cel mai ușor. Fără sprijinul pietricelelor mici, o stâncă mare nu poate fi stabilă. Viziunea cu acțiune este un vis cu ochii deschiși. Acțiunea fără viziune este un coșmar. Cine nu are bani în portofel, trebuie să aibă miere în gură. Un om înțelept se răzgândește, un prost nu o va face niciodată. Vinul bun nu are nevoie de etichetă. Fă rău și amintește-ți, fă bine și uită. Fiecare om este fierarul propriei sale fericiri. Tinerii vorbesc mai întâi și apoi ascultă. Bătrânii ascultă și apoi vorbesc. Este mai bine să îți fugă piciorul decât limba. Nu ungeți tigaia înainte de a prinde peștele. Cel care s-a studiat pe sine este propriul său maestru. A fi fără cunoaștere înseamnă a fi fără lumină. Toate păsările se vor aduna la un pom roditor. Amărăciunea studiului este de preferat în fața amărăciunii ignoranței. Dacă planificați pentru un an, plantați orez. Dacă plănuiți pentru un deceniu, plantați copaci. Dacă plănuiți pentru o viață întreagă, educați-vă copiii. Să nu credeți că nu există crocodili pentru că apa este calmă. Dacă fugi de lup, s-ar putea să dai de urs. Un muzician plătit în avans nu cântă la fel de bine. Cel care aruncă cu piatra uită, cel care este lovit își amintește pentru totdeauna. Dintr-un kilogram de vorbe scoți un gram de înțelepciune. Proverbele într-o conversație sunt ca torțele în întuneric. Nu tăiați copacul care vă ține de umbră. Lemnul putred nu poate fi sculptat. Creezi drumul doar mergând pe el. Invidia împușcă în alții și se rănește singură. Ceea ce te face fericit, te face mai bogat. Deschideți ușa pentru o zi bună și pregătește-te pentru una proastă.
Cel ce înțelege nu vorbește. Cel care vorbește nu înțelege. Cea mai palidă cerneală este mai fiabilă decât cea mai puternică memorie. Nu există medicamente care să vindece ura. Toată lumea este frământată din același aluat, dar nu se coace în același cuptor. Chiar și o stea mică strălucește în întuneric. Nu lăsa ziua de ieri să consume prea mult din ziua de azi. Cei care doresc să cânte găsesc întotdeauna un cântec. Nu naviga mai departe decât poți vâsli înapoi. Sfatul este cel mai puțin ascultat atunci când este cel mai necesar. Dacă nu este stricat, nu-l repara. Maimuța nu-și vede propriul spate, dar îl vede pe al vecinului său. Pentru cine nu știe, o grădină mică este o pădure. Copilul învață să meargă căzând. Mai bine o oră de gândire decât un an de regret. Într-o luptă cu un prost, înțeleptul este cel care renunță. Chiar și nebunul este considerat înțelept dacă tace. Învățând să asculți, vei ști să poruncești. Nu găina care cotcodăcește cel mai tare este cea care clocește cele mai multe ouă. Acolo unde oamenii vă promit multe, aduceți o geantă mică. Nu poți merge la vânătoare cu un câine legat. Dumnezeu închide o ușă, dar deschide 100. Înțelepciunea este ușor de dus, dar greu de adunat. Cei care vorbesc cu voce tare sunt lăudăroși. Cei care vorbesc încet sunt nesiguri. Cei care nu vorbesc sunt periculoși. Poți îndoi o crenguță tânără, dar este greu să îndoi un copac bătrân. Ceea ce nu vezi cu ochii, nu inventa cu gura. Un bun ascultător are nevoie doar de câteva cuvinte. Jumătate de portocală are gust la fel de bun ca una întreagă. Bunătatea poate smulge mustățile unui leu. Cine știe multe, nu vorbește mult. Oamenii cu două fețe sunt cei care par a fi foarte religioși. Nu prea vezi lumea dacă te uiți doar prin propria fereastră. În pădurile dese, copacii cresc drept. Mulți văd, puțini înțeleg. Nu alege o casă. Alege un vecin. Dacă mergi mereu pe aceeași cale, vei merge doar acolo unde ai fost deja. Nu spune despre altul ceva ce nu ai vrea să auzi despre tine. Ignoranța distruge, cunoașterea acumulează. Ziua are ochii ei, noaptea are urechile ei. Nu da vina pe soare pentru întunericul nopții. Noaptea clătește ceea ce ziua a săpunit.
conștiința curată nu se teme niciodată de bătăile de la miezul nopții. Nopțile sunt scurte pentru cel care s-a căsătorit târziu în viață. Niciodată nu este mai târziu de miezul nopții. Noaptea de vară nu e lungă, dar pune multe leagăne să se balanceze. Nu lăuda niciodată viața în fața morții, dar nici ziua frumoasă în fața nopții. Un om este bătrân atunci când îi ia toată noaptea să facă ceea ce obișnuia să facă în fiecare noapte. Noaptea merge pe același drum cu visul. Cerul roșu noaptea, încântarea marinarilor. Cerul roșu dimineața, avertismentul marinarilor. Întunericul nopții nu poate opri lumina dimineții. Noaptea este regina umbrelor. Cine sosește în întuneric pleacă odată cu căderea nopții. Nopțile de plăcere sunt scurte. Dacă nu există privighetori, trebuie să te mulțumești cu bufnițe. O noapte cu o femeie urâtă și o zi în munți vor părea ca o eternitate. Cel care m-a condus în timpul nopții va fi răsplătit de mine în zori. Porțile iadului sunt întotdeauna deschise, chiar și la miezul nopții. Cel care nu se pierde noaptea, nu se va pierde nici ziua. Când se lasă noaptea, fața lupului se luminează. O decizie luată noaptea poate fi schimbată dimineața. Întunericul și noaptea sunt mamele gândurilor. Ziua va șterge toate promisiunile nopții. Mulți caută nopți lungi și astfel irosesc zilele bune. Mai bine să stai treaz toată noaptea decât să te culci cu un balaur. Dacă ai o comoară la tine, nu călători noaptea. Mai bine o noapte plină de mânie decât o noapte plină de pocăință. Femeile care se autosatisfac sexual se cunosc după ușurința cu care găsesc rezolvare la problemele ce par cele mai apăsătoare. Dacă ieșiți mult noaptea, probabil că veți întâlni fantome. Poți face visul mai mare decât noaptea. Ziua nu știa că noaptea a căzut. Nu contează cât de lungă e noaptea, ziua sigur tot va veni. Noaptea este mama sfaturilor. Pentru o noapte proastă, o saltea de vin. Pierderea unei nopți de somn este urmată de 10 zile de neplăceri. Femeile care fac sex noaptea spun mereu că dragostea trebuie simțită și nu văzută. Lăudați-vă în timpul zilei, fiți umili noaptea. Blesteamă-ți soția seara și dormi singur noaptea. Chiar și noaptea are urechi. Dacă regele spune că este noapte în mijlocul zilei, privește stelele. Așteptați până se face noapte înainte de a spune că a fost o zi frumoasă. Nu încercați să rezolvați probleme serioase în miez de noapte. Cu cât e mai întunecată noaptea,
cu atât mai strălucitoare sunt stelele. Există nopți în care lupii tac și doar luna urlă. Pentru o viață cât mai fericită, planifică-ți riguros zilele și lasă nopțile la voia întâmplării. Noaptea este o lume luminată de ea însăși. Nu a existat niciodată o noapte sau o problemă care să învingă răsăritul de soare sau speranța. Noaptea se plimbă pe cer cu luna de mână. Nu există noapte fără stele. Noaptea scoate la lumină regretele zilei. Un om este un lucru foarte mic, iar noaptea este foarte mare și plină de minuni. Noaptea este batista de șters pentru multe necazuri. Aerul nopții este mai bun după un apus de soare frumos. Muzica este lumina lunii în noaptea mohorâtă a vieții. Întunericul nopții nu poate opri lumina dimineții. Alegeți adăpostul înainte de lăsarea nopții și pune-te la drum înainte de răsărit. Sufletul unui străin este ca o noapte întunecată. Cel ce așteaptă luna, așteaptă noaptea. Chiar și o stea mică strălucește în noapte. Ziua ne arată calea, iar noaptea ne arată stelele. Care dintre aceste proverbe ți-au rămas în minte? Împărtășește-ți opinia printr-un comentariu. Mulțumim pentru vizionare!